Bună, sunt Dana și astăzi vom face o rețetă foarte simplă, dar foarte delicioasă, omletă cu salată de rucola. Pentru salată avem nevoie de rucola, roșii sherry, lămâie și castravete, ulei de măsline, sare și piper. Pentru omletă 3 ouă, 2 felii de pâine pătrată și 2 felii de brânză topită sau brânză cedar. Așa arată salata, după ce am pus roșii, castraveți, sare, foarte puțin piper, ulei de măsline și seamă de la aproximativ o jumătate de lămâie. Acum o să ne ocupăm de omletă. În tigaia în care am prăjit pâinea, am pus puțin ulei, după aceea ouăle bătute, pâinea prăjită și brânza topită. Omleta de pe margine am adus-o peste feliile de pâine. Tăiem omleta în două și o punem una peste cealaltă, așa. Și o aducem la mijloc. Am tăiat omleta pe jumătate și o să o punem pe farfurie lângă salată. Omleta noastră cu salată de rucola, simplă și delicioasă.